Eu sunt Mihnea și bine ați la un nou episod pe canalul meu. Astăzi facem un videoclip de râs de la AHH Videos. Vă recomand canalul meu, adică canalul AHH Videos, pentru că este super fain. Eu mă uit la el când mai râd așa, ne uităm la primul, 2, așa că să nu vă râzi 2. Ok, așa. Așa, haideți să începem. Am mâncat câte. Tu ursul cum faci? Și porcul? Și vaca? Și oaia? Și rata? Mac, mac. Bravo! Okay. Seara, domnilor și domnilor, sunt Daniela Crudu. Bă, pe fapt că n-am văzut așa ceva. Ok. Ok, continuăm. Cine mare Barosa, Barosa de Barosa. Cam ciudat. Ok. I only call you when it's hot, but the only time Cred că n-ați văzut-o pe aia. Ok, hai să dăm înapoi. Cine mare Barosa, Barosa de Barosa. Ok. Ceva din mână, ok? I only call you when it's hot, but the only time Ok. Doamne, ferii, mă, bună Dumnezeu, ok? Eu să spun. What the fuck? Doamne. Ok. Ok. Ha? Ce zici? Ce părere ai despre consumul de droguri? Nicolae Mărihara. They see me rolling. ain't nobody playing with me. I believe I can fly. I believe I can touch. Got and ready. Ai de capul meu! Ce și-o dat-o? Ok. Și-o dat eu singur, nu-i vina mea, nu-i vina niciunde. Domnișoara, nu te supărai să-mi dai și mie un foc. Ce naiba, ăla-i băbat? Bă, ce naiba? Chiar e bă. Ce-o la ce faci, bă, cu mine? Ce naiba? Vezi, ți-ai piei, steaua e ți-ai piei, credeți că se echilibrează jocul? Steaua e ți-ai piei, voi aveți ți-ai piei. What? Holy shit. Bă, ce-a căzut ăsta? E asta din GTA 5. Holy shit. Ce cap i-a dat? Holy shit, ok. Ok. Ok, tu te duci pe coaș. Așa. Mă gândesc că ăla cu scapul e și pică. Ok, asta sigur. Asta nu.
la asta, nu știu, asta e ceva. Rămas acolo. Rămas acolo. Ok, hai. Nu, dată, când se termină? Când se termină? Dar nu-ți mai arătat picioarele alea. Where are you going? Where are you going? Oh my god, bă, ce s-o... Bă, ce-o căzut acolo. Like say you need me, and I jump out, or you want to breathe me. Just cut them off, them now they see me. Escape quick, just like Houdini. Best believe me, when you greet me. Go to the queen like Nefertiti, them too sleazy. Da. Oh, bine, hai, că așa se face o săbitovă, în adevărat, în piscină. Bine, glumesc și eu, ok. De ce picat? Și-o dat-o. Bă, tu ești nebun. Și-o dat fata aia cu ce naiba. Faci mă mață locule. Lasă-mă face! Ale vale. Cristi mă cheamă! Ai fumezi? Nu, că nu fumez, dar Să-mi Asta e suci cam pula. nu vreau eu! Să-mi bag pula în mod. Mă în pula mea să te bag. Nu vorbesc eu urât! Tu ful... Stați un pic, că mi este cam umplut telefonul. Ok, hai. Așa. Și înapoi la videoclip. Încă registrez, nu? Da. Ok, tot pică așa. Putem să dăm înapoi tare. What the fuck? Cine are 11 apă acolo? Ok, știu că bunicul, cine le face? Ok, pisica din nu știu ce, ok. Cum face voi? S-a bășit. S-a bășit. Ok. Unde m-am picat? What the fuck is this, ok? Unde așa am aruncat? Oi, de capul meu ce și-o dat-o. Ok. Ceva. Am vrut să arunce pisica, dar s-a aruncat el singur, ce nebun. Ok, aici fuge pe unul după scuț, ok. Așa, fugiți, mai fugiți, împingeți, mă, nu că te împingi. Ok, ciudat. Lasă implementarea cu minutul la care ai început. What the fuck? Am început să râd sau care crezi că e cea mai amuzantă fază. Hai că s-a terminat. Așa. Ce-i luat? I-a luat amul de capul. Oh my god, ce-i luat? Nu face ca un porumel. Glug. What the fuck? What the fuck is this? Pisica asta e bată? Ok. Easy. Mamă, căcatul pe mine! O căcatul. Ok. This much, all the girls that Nice legs, Daisy 2 makes a man go. Pikachu! That's the way they all come through.
Bine că nu era ceva acolo, apă sau ceva. Ok. Ai avut noroc, fetiță. Ai avut noroc. Ok. Ce e aici? Ce-au împins câinele? Ok. Ok, cineva? Merge cu o asta imensă de bicicletă. Foarte imens. Ce băt imens. Cred că am fost de bicicletă. E un fel de tractoraș, nu e un tractoraș, cred. Așa, ce e aici? Bă, ce pisică spune? Cățelul? Ok. What the fuck? Ha? Ce naiba e cu animalele astea? What the fuck? Ce naiba e? What the fuck? Holy shit. Și punează-mi băiește, mai dă și cu capul de luat. Mai dă să-mi pui el. Ok. Tug Life. Da, asta chiar e Tug Life, ok? Ce e asta? M-a alunecat pe ceva apă, cred că o căzut. A căzut cu capul în zbor. What are you doing? There's no music playing. Ce naiba, Bela, bă? Я верю, что ты можешь, лучше не надо. Сережа! Hey. What the fuck? Cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și un subscribe și un share și un link în descriere. Pentru că eu fac videoclipuri aproape în fiecare zi, așa că ciao!